A venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, cu umbra unui copac, sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, că or să-mi crească aripi ascuțite până la nori, că ai să te ascunzi într-un ochi străin și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și tac, iau cuvintele și le nec în mare, șuier luna și o răsar și o prefac într-o dragoste mare.